Șapo pentru ce au cântat, le mulțumim frumos și apoi pentru dumneavoastră că ați acceptat în răcoarea serii, că sunt în răcoarea Chindiei. I-am spus Moici Starețe că mă bucur că avem o căldură sufletească așa de bine pusă la punct, am depășit de o 7 de grade, de ce nu mai bine. Vă mulțumesc pentru efort, vă mulțumesc. Frica de moarte nu trece decât cu moartea. Ori Hristos ne învață că nu e așa. Că frica de moarte trece în primul rând cu viața noastră proprie, cu exercițiul acesta de învierii de fiecare zi, pe care ne propune prin taina dumnezeieștii liturghii, prin taina slujbei, prin taina iubirii aproape, prin taina slujirii aproape, prin taina dăruirii inimii noastre de Dumnezeu. Nu așa? Tot David ne spune la psaltire că Domnul îmi strigă tare de peste istorie, Fiule, dă-mi inima ta. Adică n-am nevoie de tine altfel decât în starea aceasta n-a părăsit lumea prin adormire. Trebuie să recunosc că n-am avut idei până alaltă seară când am gătea prohotura Silesteia Purnim, unde se cântă după un text al Sfântului Aniacov Pozevitul. Dar n-am avut idei ce înseamnă să dorești să îți ții mama în brațe. Mai ce a făcut toată e îngrijire și au ajuns în rai, spune